Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi sunt foarte fericită pentru că astăzi am cules prima mea recoltă de căpșuni. Recolta nu este mare, dar eu sunt atât de fericită pentru că primele fructe sunt de obicei cele mai dulci, cele mai aromate și cele mai așteptate. Căpșunii mei au fost plantați anul trecut împreună cu dumneavoastră. Dacă nu ați văzut acel video, vă las linkul în descriere, puteți să-l vedeți mai târziu. Noi astăzi vom vorbi despre îngrijirea căpșunilor primăvară și ce trebuie să facem ca să obținem recolte bogate de căpșuni mari, dulci și aromate. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Lăsați un like la acest video dacă acesta vi se pare util și interesant. Iar noi începem! Primăvara, atunci când temperatura medie de zi și de noapte este în jur de 10 grade și ea se află în creștere, atunci putem să începem să efectuăm primele lucrări la căpșuni. Ce trebuie să facem în primul rând? În primul rând trebuie să curățăm căpșunii noștri de frunze uscate. Pentru ce efectuăm această procedură? Această procedură se efectuează pentru că, de regulă, pe aceste frunze uscate iernează patogenii și dăunătorii. Și ca să ne protejăm cultura noastră de căpșuni încă de la bun început, de la începutul sezonului, trebuie să scăpăm de aceste frunze uscate. Ele oricum nu mai au niciun rol în creșterea și fructificarea căpșunilor, de aceea ele trebuie eliminate în primul rând. Eu nu am efectuat această procedură primăvara de vreme, pentru că, având în vedere că căpșunii mei au fost plantați toamna trecută, iar iarna a fost destul de cald, căpșunii mei au rămas verzi peste iarnă și frunzele nu s-au uscat deloc. Acum, în această perioadă, observ că anumite frunze, acele frunze bătrâne de anul trecut, încep să se usuce încet, încet, adică acele frunze de la baza plantei. Și atunci eu urmăresc plantele mele și elimin acele frunze, doar acele frunze care sunt uscate, care se usucă. Ele oricum sunt bătrâne și nu mai ajută planta în niciun fel. Așa trebuie să procedați și dumneavoastră dacă vă aflați în aceeași situație. Dacă primăvară de vreme nu ați avut frunze uscate, iar acum observați aceste frunze, că ele încep să se usuce, le eliminați. Mai departe, ce mai trebuie să facem noi ca să obținem aceste recolte bogate și mult așteptate? A doua procedură obligatorie pe care trebuie să o efectuăm atunci când temperatura este de la plus 10 grade în sus este aplicarea primelor tratamente. Tratamente antifungice și antidăunători. Pentru ce trebuie să efectuăm această procedură chiar din primăvară? Pentru că, de regulă, dăunătorii, dar și patogenii se trezesc atunci când afară sunt de la plus 10 grade în sus și pot să dăuneze plantelor noastre care abia se trezesc din somn și acele frunzulițe tinere care sunt atât de fragede sunt mai fragile și sunt mai vulnerabile în fața bolilor și dăunătorilor. Și de aceea, după ce am eliminat toate acele frunze, dacă este cazul, trebuie să efectuăm acest tratament împotriva bolilor și împotriva dăunătorilor. Ce am folosit eu? Anul acesta am stropit căpșunii mei cu biopreparate pe bază de Trichoderma și Bacillus subtilis împotriva bolilor și cu biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis împotriva dăunătorilor. Dacă m-ați urmărit și acum o lună, probabil, nu mai mi-aduc aminte, am avut probleme cu afide. Am avut afide pe căpșuni. Căpșunii mei au fost pur și simplu atacați de afide și am aplicat 3 tratamente pe bază de Bacillus thuringiensis și am scăpat de afide. Acum căpșunii mei sunt curați și iată rezultatul, am reușit să culeg prima mea recoltă. Și iată că aceste tratamente trebuie să le repetăm. Al doilea tratament aplicăm atunci când căpșunii noștri au boboci și pe urmă încă un tratament după înflorire, când deja florile s-au scuturat și încep să se formeze fructe. Pentru cei care nu știu, Bacillus subtilis, Bacillus thuringiensis, Trichoderma sunt microorganisme benefice care ajută plantele noastre să fie sănătoase și să nu fie atacate de dăunători. Sunt biofungicide și bioinsecticide. Nu sunt
produse chimice. Dacă nu ați știut până acum, iată, puteți să știți că dacă, de exemplu, folosiți biopreparate, atunci puteți în seara asta să stropiți, de exemplu, căpșunii dumneavoastră, iar mâine dimineață, liniștiți, puteți să culegeți fructe, le spălați în mod normal și puteți să le mâncați și să le oferiți și copiilor dumneavoastră, pentru că biopreparate sunt sigure pentru oameni și pentru mediul înconjurător și cu siguranță sunt sigure pentru albine. Acest lucru este foarte important atunci când alegem acele preparate pe care le folosim în grădinile noastre. O altă procedură pe care o putem efectua primăvară de vreme, adică atunci când temperaturile sunt de la plus 10 grade în sus, când căpșunii sunt deja curățați și stropiți împotriva bolilor și dăunătorilor, este aplicarea îngrășământului pe bază de azot. Dar aici trebuie să aveți mare grijă. De ce? Pentru că din cauza îngrășămintelor pe bază de azot folosite în exces, puteți să rămâneți fără recoltă. Și iată de ce. Pentru că atunci când sunt folosite îngrășăminte pe bază de azot în exces, când vorbim de căpșuni, când vorbim de roșii, când vorbim de alte plante, probabil că țineți minte că și anul trecut am avut un video dedicat acestui subiect și am vorbit despre excesul de azot la roșii. Și în cazul acesta roșiile nu leagă fructe pentru că ele se simt foarte bine și nu intră în fază generativă. Același lucru se întâmplă și cu căpșunii noștri. Dacă folosiți îngrășăminte pe bază de azot în exces, atunci căpșunii nu se vor grăbi să înflorească. Veți avea frunze foarte frumoase, foarte multe. Aceste frunze vor fi exagerat de mari, foarte verzi, dar florile nu se vor grăbi să apară. Flori vor fi puține sau deloc. Acest lucru este foarte important. De aceea se recomandă primăvara să aplicăm tratamente pe bază de azot. De exemplu, putem folosi macerat de urzici sau macerat de bălegar de vacă. Nu se recomandă folosirea bălegarului de cal sau nu se recomandă folosirea găinațului, pentru că aceste tipuri de gunoi sunt foarte exagerat de bogate în azot și este foarte ușor să exagerăm, de aceea nu le folosim. Mai bine facem ori macerat de urzici, ori macerat de bălegar de vacă dacă aveți. Și atunci, atenție la diluție, un litru la 10 litri de apă și dați căpșunii dumneavoastră la rădăcină câte 1 litru per plantă. Și atât. Și cu asta am terminat fertilizarea căpșunilor noștri cu azot, pentru că mai departe căpșunii nu vor avea nevoie de azot. În general, căpșunii nu prea au nevoie de foarte multe micro și macroelemente, dacă, de exemplu, dacă vorbim de căpșuni și comparăm căpșunii cu zmeură. Zmeură are nevoie de mai multe micro și macroelemente. Căpșunii nu au nevoie, da, într-adevăr au nevoie, dar nu de așa multe. De aceea să nu exagerăm cu fertilizarea căpșunilor. Mai departe, o altă procedură pe care trebuie să o efectuăm tot primăvară, atunci când observăm apariția mustăților, acelor mustăți despre care am vorbit și anul trecut, din care apar copili, aceste mustăți trebuie eliminate încă de mici. De ce? Pentru că planta va concentra toată puterea ei pentru formarea acestor copili, pentru apariția acestora, pentru hrănirea acestora și atunci va suferi fructificarea și nu veți putea culege recolte bogate, pentru că planta va fi împărțită între formarea și coacerea fructelor și formarea copililor și cu siguranță copiii vor câștiga în cazul acesta, iar noi vom pierde o mare parte din recoltă. Dacă doriți să înmulțiți căpșunii dumneavoastră prin acești copili, atunci trebuie să alegeți o plantă, 2 sau 3, din care veți obține acești copili, aceste plante noi și de pe aceste plante se taie toate florile și nu lăsați acele plante să înflorească. Și lăsați atunci mustățile să crească și când le vedeți că deja au câteva frunzulițe și vor să se înrădăcineze, apar rădăcini tinere, atunci luați un pahar cu substrat și pur și simplu plantați aceste mustăți în pahare cu
acel substrat și așteptați când plântuțele vor avea câteva frunzulițe, da? Când se vor înrădăcina bine și atunci tăiați aceste mustăți. Și de regulă se lasă la înrădăcinat primii copili. Ceilalți copili care apar pe lungimea acestor mustăți, aceștia nu se lasă, pentru că din astfel de copili vor ieși plante mai slabe și acestea nu vor fructifica la maxim. O altă procedură extrem de importantă, astăzi vorbim doar despre proceduri extrem de importante, este udatul. Când căpșunii noștri au nevoie de apă. Căpșunii noștri au nevoie de apă tot timpul, dar cel mai mult atunci când căpșunii încep să crească, adică primăvară, dacă a fost secetă și nu a plouat sau nu a nins pe timp de iarnă, când observați că deja încep să crească frunzulițe noi, să știți că trebuie să verificați umiditatea solului și dacă solul este uscat, trebuie deja să începeți să udați căpșunii dumneavoastră. Pe urmă, o altă perioadă critică din viața căpșunilor este atunci când căpșunii încep să înflorească și în acea perioadă căpșunii trebuie udați mai des și nu lăsați ca solul să se usuce. Și de asemenea, o altă perioadă critică este atunci când încep să crească căpșuni noi, da? Apar fructe și atunci când aceste fructe încep să crească, de asemenea, căpșunii au nevoie de multă apă. Atunci când deja căpșunii încep să se coacă, reducem puțin, dar nu oprim udarea căpșunilor, pentru că dacă vom uda prea mult în perioada coacerii, riscăm ca fructele să fie fără gust, adică nu vor fi atât de dulci, iar dacă oprim udatul, atunci riscăm ca fructele să nu mai crească și să nu se formeze așa cum trebuie. De aceea totul trebuie să fie moderat atunci când este perioada coacerii căpșunilor. Aceste lucruri sunt atât de simple și atât de importante. Trebuie doar să știm cum și când să le efectuăm. Și cu siguranță nu trebuie să uităm de mulcire, pentru că mulcirea căpșunilor este atât de importantă și atât de mult ne poate ajuta și pe noi și pe căpșunii noștri, pentru că mulciul, mai ales dacă, de exemplu, puteți să alegeți mulci din paie, așa cum am eu, puteți să alegeți fân, să mulciți căpșunii cu fân, sau amestecați sau cu frunze uscate, sau amestecați frunze cu rumeguș, cu paie, cu fân, puteți să amestecați toate aceste materiale. Important este ca solul să fie acoperit și cel mai bine este atunci când acoperim solul nostru cu materiale organice, pentru că pe lângă faptul că mulciul va proteja solul de crăpare, de deshidratare, de apariția buruienilor și de asemenea mulciul se va descompune treptat în funcție de material pe care l-ați folosit. Cu siguranță mulciul trebuie adăugat. Iată, eu anul acesta am adăugat mulci pentru că anul trecut, după plantarea căpșunilor, i-am mulcit, am semănat siderate, am folosit muștarul alb, așa cum puteți să vedeți și în video, și pe urmă am mulcit căpșunii. Și așa căpșunii mei au intrat în iarnă, pentru că mulciul protejează căpșunii nu numai de deshidratare, dar și de îngheț. În cazul în care iarna este ger și nu ninge, mulciul ajută căpșunii să nu înghețe. Chiar dacă căpșunii rezistă la frig, totuși este destul de nociv atunci când este ger și nu ninge. Atunci căpșunii nu sunt protejați bine împotriva gerului și riscă să înghețe, pentru că rădăcinile acestora sunt situate la suprafață, adică nu sunt foarte adânc în pământ. Ele sunt la suprafață. De aceea trebuie să avem grijă de căpșunii noștri ca și de copiii noștri, pentru că uitați-vă ce bucurie putem avea. Am venit astăzi de la serviciu și iată ce am găsit. Este o minune cu siguranță. A fost destul de rece anul acesta, dar iată că natura își face treabă. Și încă un secret pe care l-am. De ce? Probabil că unii vă gândiți acum de ce este așa de vreme, cum de am reușit să obțin recoltă atât de timpurie. În primul rând, dacă doriți și dumneavoastră recolte timpurii, alegeți un soi timpuriu. Dacă aveți un soi timpuriu, atunci și recolta va fi timpurie. 2. Dacă vreți căpșuni mari, căpșuni cu gust, aromate și dulci,
De asemenea, alegeți un soi care corespunde cerințelor dumneavoastră, pentru că atunci când vorbim de cultivarea căpșunilor, la fel ca și la alte plante, nu există o pastilă magică, nu există să dăm, să stropim sau să udăm cu un singur preparat, indiferent că acesta este biologic, chimic sau făcut în casă, și acesta să ne scape de toate grijile. Nu este adevărat, nu există acest lucru. Trebuie să iubim plantele și să știm ce au ele nevoie. Și încă un secret pe care îl am eu, acesta se află în spatele meu. Este gardul nostru de beton. Mulți grădinari m-au întrebat de ce avem un gard de beton în grădină. Pentru că în spatele acestui gard este o grădină părăsită. Această grădină nu se lucrează de nimeni și vara buruienile sunt mai înalte de gard, câteodată chiar se și vede peste gard că sunt buruieni și cu siguranță vreau să-mi protejez grădina împotriva acestor semințe care pot zbura în voie și așa zboară, dar așa măcar sunt puțin mai protejată, dar și imaginea contează și aceasta, pentru că mai bine văd un gard de beton decât buruienile din spatele acestuia. Da, acesta este secretul meu, pentru că gardul de beton se încălzește la soare. Acesta este cel mai însorit loc din grădină. Și acest gard se încălzește la soare și căpșunii sunt situați exact la soare, în cel mai însorit loc. Au soare toată ziua, nu le lipsește nimic și gardul se încălzește pe timp de zi, iar noaptea acesta este cald și ține cald căpșunilor. Și așa, când nopțile au fost reci, primăvara aceasta, când noaptea a fost destul de rece, gardul a fost cald și atunci căpșunii nu au fost atât de afectați de acele temperaturi scăzute. Și mai mult de atât, aici locul acesta este protejat de vânt, de curenți de aer rece și acest lucru este de asemenea foarte important. Despre aceste lucruri am vorbit atunci când am plantat căpșunii anul trecut. O să vedeți acel video mai târziu dacă nu l-ați văzut și de asemenea veți afla și alte secrete legate de cultivarea căpșunilor. Iar pentru astăzi este tot atât. Am vrut doar să mă bucur și să vă spun cât de fericită sunt. Am vrut să vă împărtășesc din această fericire și bucurie pe care o am astăzi. Dragi prieteni, eu vă mulțumesc că și astăzi sunteți alături de mine și cu siguranță vă aștept în comentarii. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!